Atenție! Unele secvențe conțin imagini cu un puternic impact emoțional. Se recomandă discreția vizionării. Sunt în căutarea unor locuri mai speciale. Încerc să văd lumea diferit și vreau să experimentez cât mai multe tradiții și obiceiuri uitate de lume. Am călătorit departe în Filipine, într-o regiune aflată în munții Cordillera. Aici sunt în căutarea unui grup restrâns de oameni care se numesc Igorot. Ce m-a fascinat la acești oameni este perspectiva lor de a privi viața și moartea în același timp. Vă invit să urmăriți acest episod de vlog dintr-un loc fascinant. Bine ați venit în Sagada! Salutare, dragii mei! Începem acest video într-un mod cum v-am obișnuit în trecut, pentru că nu am mai făcut de mult o prezentare de cameră. Aceasta este, cred că, cea mai mică cameră de hotel în care am stat până acum. Un pat, o masă, un ventilator, fereastră și toaleta este la comun aici. Fiți atenți. Toaleta aici, oglindă, duș. Și dușul aici. Da. Pe camera asta am dat $11 pe noapte. Deși sunt multe opțiuni în orașul acesta în care mă aflu acum, Sagada, consider că nu merită. Consider că e genul de loc în care hit and run, știi? Vii, vezi ce ai de văzut și pleci. Sau poate fi pentru familii, nu pentru mine, o zonă unde să te relaxezi mai mult și să-ți cumperi o cazare mai scumpă, care să fie un pic mai pe munte, să aibă priveliște frumoasă dimineața, dar eu am venit aici să văd 2-3 obiective turistice și cumva era și în drumul meu către următorul oraș unde mi-am propus să ajung aici în Filipine. O să vă povestesc asta într-un vlog viitor. Haideți să mâncăm, că am avut un autobuz de noapte, a făcut 12 ore din Manila până aici, a oprit odată să mâncăm pe la 11 și cam atât. După aia am mai oprit de 2-3 ori pentru toaletă. A fost foarte inconfortabil, că nu a fost genul ăla de autobuz în care, știți că în mod normal autobuzele astea de noapte pe aici, prin Asia de Sud-Est, au paturi. Ăsta nu, ăsta a fost un autobuz normal cu scaune un pic, cum se zice, cu scaune un pic din astea de te dai pe spate, retractabile. Dar nu unde a ajuns de mult ca să poată să-ți ofere confortul unui somn pe timp de noapte. Și da, n-am dormit deloc, dar nu contează, am o energie și o dispoziție zen astăzi, Feng Shui, să facem acest video. Tot locul ăsta e un fel de caban, așa, și îmi place foarte tare. Și mă bucur că am găsit ceva la un preț acceptabil, pentru că Filipine, eu am fost ultima dată în Filipine în 2018, s-a scumpit rău tare de tot. Rău tare de tot. Haideți să vă arăt aici o chestie foarte interesantă. Faptul că în fața hotelului se află o piață. O piață în care vânzătorii vând fructe și legume de dimineață. Este ora 7:30 dimineața și uitați-vă și voi cât de mulți oameni sunt în momentul de față care vând tot felul de produse. Banane, roșii, castravete, vinete, cartofi, de toate. Uite, un kilogram de ăsta de roșie e undeva la 2,4 lei, dar sunt semi-coapte. Ieșim acum la strada principală și fac undeva aici, dreapta sau stânga, ca să merg să mănânc ceva. Am găsit un restaurant care pare foarte interesant și aș vrea să iau micul dejun acolo. Deși am văzut că și la mine la hotel are mic dejun, opțiunile sunt foarte limitate. Și acesta este orașul de la munte, care se numește Sagada. Pare foarte drăguț. E cumva și semi-turistic așa, deși n-am văzut până acum niciun alb pe aici. Am văzut doar asiatici. Dar poți să faci foarte multe trekking-uri din astea, să te urci pe munte. O să facem și noi niște activități. Adică eu împreună cu voi. Când zic de noi, la asta mă refer. Cumva... uite, ăsta e. Ăsta e restaurantul Log Cabin ăsta de aici. Aici vreau să merg și cred că a deschis deja. Haideți să vedem. E ca o cabană așa. Hello. Hello. Is it open? Yeah. There's a dog here. It's gonna bite me? Are you sure? Yeah. Thank you. This one. Thank you. Mamă, ce frumos e aici. Breakfast.
Do you serve lunch as well? And this one is for the lunch. Okay. Can I order lunch at this time? Okay. I'll have a look. Thank you. Only not available is the beef tapa and the mushroom adobo. Okay, I don't want mushroom. And then also the lunch. Do you have good coffee? I heard the coffee is good here. Yeah. Which one is the best? Here, so you must choose, sir. Yeah, but which one is you recommend? The Sagada honey latte. Sagada honey latte. I'll get one of that, please. And Hot. hot, please. Yeah. Meanwhile, I'll have a look for the food. Ce frumos e lucrul ăsta. Stați că eu n-am mai folosit camera asta mare de ceva timp și mi se pare că focalizează aiurea și lumina se duce ciudat. Uitați-vă, aici, de exemplu, nu puteți să vedeți decât dacă mă apropie așa. Nu știu ce am făcut. Să dau manual. Asta e genul de loc care îmi place la nebunie. Poți să stai aici lejer, să lucrezi frumos, muzică perfectă, muzică, cea mai bună muzică. Country, așa, într-o cabană de lemn care are mâncare cel mai probabil senzațională la preț, e ok. La gust sper să fie ok. Un mic dejun e cam 5, 6, 7 euro, cam așa. E bună rău tare de tot cafeaua asta și nu mă așteptam să fie atât de mișto la munte, în Filipine. Chiar nu mă așteptam. Credeam că o să fie ceva plictisitor așa, dar îmi place tare de tot și dă senzația unei țări care chiar stă bine pe munte. Mă așteptam să fie Filipine mai mult pentru mare, pentru plaje, pentru genul ăsta de aventuri și am zis să-i dau o șansă și muntelui și m-a surprins ce peisaje am văzut astăzi, trecând cu autobuzul prin tot felul de serpentine. Ziceai că ești în Sapa, frate, la munte, sus acolo, cu lanurile alea de orez în trepte și... Wow, senzațional. Asta e un fel de mușchi țigănesc, așa, prăjit aici. Știți ce e mișto la el? Că n-are gust de mâncare procesată. N-are gust de preparat, așa. Parcă e mai curat, mai natural. Ia fiți atenți, 20 de minute mai târziu de când am venit eu, locul ăsta este plin. Da, eu am terminat acum și o să merg până la cazare din nou să-mi iau powerbank-ul. Dar ce mișto este tot locul ăsta. Foarte, foarte tare. Cred că fac și grătar oamenii aici. Uite, au acolo niște grătare, niște afumători, burlane. Cred că poți să și te cazezi aici dacă nu mă înșel. Ca să vedeți și cât am plătit, 10 euro. 10 euro pe o cafea și un mic dejun, care de fapt era prânz, dacă stăm bine să o luăm așa, că era de la meniul de prânz. Există în acest sat o tradiție veche, care nu știu exact ce nume poartă, dar pot să vă spun ce înseamnă. Însemna într-o perioadă să-ți îngropi morții cât mai aproape de ceruri. Cum făceai asta? E bine, îi puneai în sicrie și puneai sicriile pe munte. Cu cât erau sicriile mai aproape de cer, cu atât mortul o ducea mai bine. Și există un soi de trib care făcea asta în zona asta. Mă aflu foarte aproape de aceste sicrie, care ulterior au devenit un obiectiv turistic, însă nu poți merge de capul tău, îți trebuie un ghid turistic. Așa, ca să mai facă și ei un bănuț. Ar trebui cumva să caut un ghid aici, la Tourist Information Center. Ia să vedem. Hello, sir. Hello, good afternoon. Hello. I'm looking for the hanging coffins. Do I need a tour guide or can I go alone? Yes, sir. You need a tour guide. And have you registered at the tourism office? No. You need to register Where? at the tourism office. Trebuie să mă înregistrez la nu știu ce centru. Mai întâi și după aia pot să mă duc să iau un tur de ăsta. E vreo 5 euro să mă duc ăla până la Hanging Coffins, ceea ce e ok. Dar nu știu unde se face înregistrarea asta. Aha, cred că aici se face. Tourist registration. Step 1, step 2, step 4. Hello. Can I get a form? How do I sign in? Yes. A început să devină din ce în ce mai greu, în orice parte a lumii, să mergi de capul tău. Oriunde mergi,
ai nevoie de un ghid, ai nevoie să plătești taxe, ai nevoie să faci anumite proceduri de înscriere, să te înregistrezi, să ai pașaportul, să te bagi într-o bază de date. Și a devenit asta destul de comună, treaba asta, cam în toate țările din lumea asta, pentru majoritatea activităților. Deci turismul ăsta aventuros, în care mergi de capul tău, nu prea mai merge. Nu prea mai merge, din păcate, sau din fericire pentru bugetul național al țării în care te afli. Dar din păcate pentru oamenii care vor să exploreze chestii de capul lor, devine din ce în ce mai greu și mai imposibil. Știți care e faza cu prețurile astea? Că dacă plătești orice de aici, poți să aduci 10 persoane cu tine. Deci taxa asta de 300 e pentru 10 persoane. Însă, eu mi-am luat o pastă de 1000, care include mai multe locuri și pot să mai iau 10 oameni la mișto de pe stradă cu mine și să nu mai plătească nimic. Și am spus doamnei să-mi dea un ghid turistic care vorbește engleză, că fac YouTube, știi? Și că, ok, bine. Have a new tour guide. My name is Adrian. I'm Brenda. Brenda, nice name. Nice to meet you. That's the oldest building here in Sagada. This one? Yes. The one with the green roof. Yeah. It's How old is it? more than a century. maybe. More than a century. Wow. It was the only building that was not destroyed during the Second World War. Oh, that's nice. It used to be the girls' school, but then when the girls' school and the boys' school merged, it became the girls' dormitory. But now it's idle. That was used at the Church of St. Mary the Virgin. It was carried manually from the Ilocos coast through the mountains to here. Oh my god, through those mountains. Yes. My god. How many people did it carry? I don't know. Maybe a lot. Maybe a lot, And yeah. maybe It looks it took heavy. them months. Months? Oh my god. That's a sacrifice. ADAPI is a socio-political structure where major decisions were made for the whole community. So as you can see, these are the backrests and those are the seats. Oh, so it's like a parliament meeting. Yeah. Like the political meeting, old Yeah. political meetings. Yeah. So they should be all the same because they led collectively. Mm-hmm. No one was a leader. All of them were leaders, and they decided through consultative and consensus. Ah, okay. Yeah. So they use like the voting system more or less. Like It's not voting. no, system. it's okay. So it has to be like 100% agreement. Yeah. It's called the Church of St. Mary the Virgin. The Church of Saint Mary the Virgin. It was destroyed during the Second World War, so it was completely rebuilt in 1945. Deci asta e biserica care a fost refăcută în 1945. Uitați-vă și voi ce mișto este și voiam să vă arăt de fapt altceva. Voiam să vă arăt cum arată statuia lui Isus, care este făcută în totalitate din lemn. Mamă, ce tare! Deci că n-am voie să merg mai departe de treaba asta. Deci până aici. Asta e statuia făcută în totalitate din lemn. The way we put our dead to their final destinations, before then, that's what we're going to see at the other side of the mountain. Yeah, I know. I know what you mean. That's why I came here. Okay. But there are no people living here in the cemetery, because I've been to Manila cemeteries and there are like 2 cemeteries where like a couple of hundreds people live there. Yeah, in most cities, some people live in cemeteries, but not here. Voiam să vă arăt aici veteranii din al doilea război mondial. Fiți atenți ce memorial frumos le-a făcut. Vlogurile mele au devenit destul de deplasate, nu? Destul de morbide așa. Nu de alta, e al doilea din cimitir în mai puțin de 2 săptămâni. Part of Sagada to the southern part, those are all rocky places. That is how wide our burial grounds were. Because we put the dead in rocky places or where there are rocks, anywhere between the dark and the light. So it could be cave entrances, rock crevices, under the rocks, in between rocks. And So you're telling me like this one is like a big cemetery, more or less? Yeah. Okay. Yeah.
But it's not all of them are like hanging coffins, no? Not all of them. Actually, hanging is it is a later practice. It started in the 1960s when some men folks from here went to Benguet to work in the mines. That's when they learned how to drill into the rock walls where the iron bars are inserted and where the coffins are put atop the iron bars. These rocks are all limestones. Limestone rocks, yeah. These are also indicators that Sagada, maybe millions of years ago, was underwater. And these were the corals under the sea. In fact, in one of the cave entrances down there, there's a fossil of a big shark. Oh, Yeah. really? Yeah. And if you inspect the rocks, you'll always find shell fossils. That's for sure. It was a big sea then. Yeah. What about I heard you told me like it started in 1600s for the hanging coffins. 1960s. 1960s. Because if you search online on the internet, they said it's a tradition for more than 3,000 years. Maybe for putting them in rocky places, but the hanging, it's a later practice. Ok, I got it. Mamă, câtă istorie în locul ăsta și cât de interesant e totul. What's the story of this area? It's just another burial area, but the latest to be put in rocky places is the small coffin there. The one that says Bakis. Bakis is a name? Yeah. That was put in there last year. He's an old man, but he was cremated. Oh, That's so it's why- like just the ashes. Yeah. You have an interesting tradition, like the synergy between the dead and the living people. Like some people live in the cemetery. Like it's very different from all over the world. I mean, you're not scared of the dead and No, we're not. Because maybe those are just bodies. Those are just bodies. Their souls are somewhere else, who we believe are still doing their responsibilities to us, the living, when they were still alive. in my country they came back alive. They're like vampires. Deci aici e cenușa unui om care a murit acum un an. And this is he was very old. Asta e bastonul. That's his cane. Yeah, the cane. So you have 4 main responsibilities in life. So first yourself, Yeah. second the family. Second, family. Third, the community. And fourth, the environment. We believe that we are part of a bigger body, and that's the environment. So the way we take care of ourselves, our individual selves, should be the way we take care of our bigger body. But do you have the heaven and hell concept? Because it's in the religion mostly. It's in the Bible and Yeah, but we were animists before Christianity was introduced to us. And like I said a while ago, they did not clash, but rather they merged. so it's like a merged religion right now. Yeah. Okay, so you don't believe in heaven and hell. You believe that a dead person can choose between darkness and light. Yeah. And we believe also that they are still here. They are still here, or they may be in another dimension. But should we call for their help, they can hear us. Cel mai tare lucru pe care l-am auzit pe ziua de astăzi este faptul că populația de aici, minoritatea de aici, până în 1900 când a fost introdus creștinismul în zona asta, credea în animism, frate. Ce înseamnă asta? Înseamnă că pentru ei totul are un spirit. Copacii au un spirit, apa are un spirit, piatra are un spirit. Și mi-aduc aminte că am studiat treaba asta la filozofie, dar n-am crezut în viața mea că o să găsesc pe cineva care face asta sau a făcut asta în viața reală. Și mi-a zis că creștinismul, de fapt, nu a înlocuit credința lor străveche, ci pur și simplu s-au unit și a dat o formă nouă creștinismului, pentru că foarte mulți localnici de aici, deși cred în Dumnezeu și în Iisus, nu cred în partea aia cu iad și cu rai. Pur și simplu ei pun undeva sicriele, le pun în așa fel încât să fie și soare și întuneric, ca omul care trece în lumea cealaltă să poată alege. Yeah, it's a part of a coffin. Uitați ce atracție turistică au devenit aceste sicrie suspendate. Se stă la rând
Să-ți faci poze cu sicriele. The small coffins, those are also elders, but they were forced to be put in a small coffin in their position when they were in the mother's womb. Ah, ok, yeah. So they will like save space and save money for the coffin? Or it's like a tradition? Yeah, the belief is that you came into this world in that position. You go back to wherever it came from in the same position. Those written in the coffins, because we have two names. We have our animist name or Igorot name, and we have our Christian name. So for Bumitog, his animist name is written on his coffin, but since he's a Christian, his Christian name is written on his cross, which is Dalmasio. Which one is the latest one here? It's below Bumitog. The one below yeah. Bumitog. That's in 2012, I guess. 2012, so it's like 13 years old. For Bumitog, according to what is written on his cross, he was put in there in 2010. Oh, okay, because it looks quite new. For lower parts like this one, the day before the burial, they make scaffolds for them to step on during the burial. Right after the burial, they remove the scaffolds. Okay, so it's not like a ladder or something. Maybe they could use ladders also, especially for the higher ones. This one, he picked his own spot. Before he died. Yeah. Some people before prepared for their death. So while they're strong, they scout for a place where they want to be put when they die. And some even made their own coffin. Ați înțeles, dragii mei? Oricum o să vă las subtitrare aici. Cine a murit aici a ales singur locul înainte să moară. E un sicriu aici, în mica asta peștea. How did they ended up there? Rock climbing. Yeah, but rock climbing with coffins in your back. Sometimes maybe 2 or 3 will climb to the area and then they tie the coffin down below. Ah, and they use the rope. Yeah. Yeah, they use the rope. So it was a competition, whoever finds a challenging spot to put their coffins. Yeah, to put their dead at a more challenging area than the latest. So it was like a game. Yeah. Oh, really? Yeah. Why not? I never thought of that. Yeah, and it's they had to be real careful because it's taboo to meet an accident during burial. Yeah, imagine dropping the coffin. And aside from that, all the rituals will be doubled. So it would be more expensive. So far, since I was young, I haven't seen anybody meet an accident during the burial. So no one died while trying to put the coffins on the mountain. No. That's good. They are good at the game. Yeah. You know this? Yeah. It's an edible fern. Really? You can eat it raw. It's very good. Can I try? We have this in Romania, but it's not edible. Maybe it's a different species, but they look almost the same. It's not bad, but it doesn't have like a proper taste. It doesn't taste like anything. Maybe a little bit like dead bodies, but... Deci aici sunt ferme de cafea. Și că sunt private. So the big ones are like the coffee plants. Yeah. And the first Arabica coffee in the Philippines was brought to Sagada by a Spanish soldier deserter. When he got tired of the war, he came to Sagada and got married. But when his brother got sick, he went back to Spain. And along the way, coming back, he brought coffee seedlings to Sagada and planted them here. So from Sagada, it spread out all over the country. Yeah, because people told me before I came here, like Sagada has one of the best coffee in the Philippines. Mm-hmm. I've tried one this morning and it's good. I mean, it's a lot better than Starbucks. Then you can try it here. We have a coffee shop here. Okay, let's try it. Whatever they produce, that's what they serve. Oh, so they take it from the farms from here. Especially if you try the brewed one. The brewed one, yeah. So these are the beans. Berries. You can't eat that, no?
It's alright. We need the purple one. Maybe it can taste the pulp, but the seeds are too hard. Too hard to eat. Cercăm cafea. It's hard. You can't chew it. Yeah. But this becomes a coffee bean, no? If you roast it and You have to dry it first. dry it and then roast it. No, You still have to remove the hull, the next skin. there's another skin. Yeah. Yeah, there's nothing to eat here. Chair, not there for the people. So these are the coffee parchment. It needs to be dehulled. But the green beans, this is Do you know to be the roasted. one they're chewing? The mama? These are the leaves. Oh, so you, That's the pulp. that's the pulp, yeah. Și aici avem un mic magazin de cafea, de unde poți veni să-ți comanzi o cafea. Producția e locală, luată din grădina din spate. Vreau să văd cum se prezintă interiorul acestei cabane. Fiți atenți ce rustic e totul. Și ce vechi și autentic și frumos. Wow. Miroase a cafea pur, așa e. E un praf în aer de cafea, dar nu pot să vă descriu exact. Mamă, cum miroase. Yeah. Are you sure you don't want anything? I'll buy for you. No, it's okay. These are our accessories before, in the olden days. They used to create the coffee and everything. Yeah, this is for dehulling and grinding. And the pig is for the good luck. Maybe. And this is where the water is stored to make it cool during the day. This used to be a serving plate where the sweet potatoes or rice are put, and we eat in circle. Oh, Yeah. like the families eat together. Yeah. And these ones served as serving bowls. As soup bowls. Soup bowls, yeah. They are made of coconut? Yeah, coconut shells. Coconut shell, yeah. Yeah. And this is as to store the rice wine. These ones. Do you also make alcohol in this from rice? Rice wine. Rice wine, yeah. And this one is a shield. It's this indicate that this family have warriors. Warriors. Let's meet the warriors. And this one is it's a woman's basket to be tied. And you carry various stuff. Yeah. Maybe lunch or whatever. And whatever goodies you find in the farm or in the mountains, you put them here so that when the mother goes home, it's this one that the children check first. Oh, if it's empty, the mom is not good. Sorry? If it's empty, the mom is not good. Maybe. Let me order a coffee. You sure you don't want one? Sure. Avem așa 5 opțiuni de cafea. Nu, 4 opțiuni de... Nu, stați așa. O opțiune de cafea. O opțiune că restul ciocolată caldă, ceai, suc și apă. 650 pala. Hi. How are you? Can I get a coffee? Green coffee? Can it be takeaway? Yeah, great. Thank you. 900 change. Thank you. Thank you. Who plays the guitar? Whoever wants. Oh, so no one. As of now, yes, we really don't have the... No sounds? Come on, one song. One song with the ribs. Domnul zice că cântă la chitară, dar la coaste. Cât de tare e locul ăsta. Mi-am luat cafeaua la pachet. Îmi place tare, îmi place că există modul ăsta de a locui, frate. Încă mai există. Și nu totul este despre o societate precum ați văzut până acum prin vlogurile mele, cum ar fi cea din China.
și că mai există și locuri autentice, uitate de lume, mai mult sau mai puțin uitate de lume. So this is pork meat, no? Yes. It's called itag. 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 They smoke it. What's different is here with their itag is they use the coffee to smoke it. Oh, so they use the coffee. Like they burn the coffee. Yeah. Different flavor. Different flavor, wow. Deci fac aici carne afumată, ard bețe și ard și boabe de cafea să afume această carne. În mod normal ea se găsește și din ăștia cu larve înăuntru. Când o deschizi are larve și că aia ar fi mai bună, dar nu prea o mai fac. Au început să facă doar pe asta normală. Voiam să încerc pe aia cu viermi, nu cu viermi, cu, cum le zicem, cu larve. Oh, I want to try the baguettes one. Where can I find it? Nowadays, nowhere. Although there's aged. Ok. Thank you. Deci am venit degeaba, am venit să mănânc special carne din asta etag cu viermi, nu cu viermi, frate, cu larve din alea care vine musca, se cacă pe carne, face larve, ăștia o lasă la afumat cu larvele alea și după aceea când o deschide, larvele alea merg așa. Și o experiență unică, cam așa în lumea asta și am crezut că toată lumea mănâncă, că ăștia sunt nebuniți aici după ea. Aparent nimeni, toată lumea e dezgustată de ideea asta și că nu prea se mai găsește. Și văzusem pe internet un filmuleț cu un domn care făcea treaba asta. Am întrebat prin sat de el și a zis că nu mai este în viață, din păcate. Și că e mai greu să mai găsești genul ăla de carne afumată cu larve. Mi-ar fi plăcut să încerc, de asta am venit aici. Bine, nu, am venit să văd sicriile. Știți că eu sunt foarte sincer cu voi. Cafeaua asta nu este chiar așa specială. Este o cafea normală. Și îmi place cafeaua, îmi place să degust, dar asta e ca și cum ai face-o la filtru acasă sau la ibric. Chiar mai slabă de atât. Let's go! The owner of these used to climb that one until the third. There's a third one, I can't see that. It's atop the tree. Oh, okay. Yeah, He used to I see climb it. these three houses and come down in 5 minutes 7 seconds. Oh, it's a world record. Guinness Book. Dog is becomes a specialty here in Sagada because of the dog, Askal dog, they're using for rituals. But do you eat any kind of dog or just a special breed? Only the native dogs here in Sagada. And how does it taste? Oh, tastes different. Fiți atenți cât de tare este doamna asta. A găsit niște pahare de plastic aruncate pe aici. Oh, so do you clean them? Very nice, good job. Where do you throw them now? And put it in his bag. Ok. Da, mă, le pune la celălalt ghid în geantă, pentru că niște turiști responsabili au lăsat pe aici. Și doamna asta le-a curățat foarte tare din partea ei. Nota 10. That's like a human eye or like a dragon eye? Yeah, I can see it here. Yeah. Whatever. It's just an eye. Yeah. Eye of the darkness. No. Eye between the dark and the light. Oh. Yeah, because that's how you see it. Yeah. We need It's some light as well. a balance between shadow and light. Oh. So if I go under, Yeah. it's like a star. Fiți atenți la forma copacului de dedesubt. Ăsta e copacul la feringă de care vă povestea doamna mai devreme și din care am gustat. Dar știți că feringa la noi în țară, în România, e doar o plantă. Aici crește copac. So it is possible that they were put in there even before the Iron Age. Oh, so they are very old. If I go and remove the opening, what's gonna be inside? Like bones? For Probably. sure. If they're not turned into soil. Yeah, Because, if yeah. they are too old, might be not bones anymore. But usually bones are like very lasting. But in
in one of the oldest burial caves. We gathered the white soil there and we screened them to find that they are remains of our ancestors because there were parts of bones still. And we used them as glaze. As glaze? Yeah, to color the pots. Yeah. And they turned into shiny green color. Am ajuns din nou în sat. Mergem să vedem acum niște țesători sau țesătoare, dacă e pronunția corectă a acestui cuvânt. Weavers. Hai să vedem cum cos oamenii aici și ce produse au la vânzare. Cred că asta e partea de final a turului, așa. Hai să vedem și produsele finale. Cum le zice la astea? Poșete, curonițe, magneți, șepci, borsete, gentuțe. Probabil și un fel de... Da, nu cred că alea, cred că alea nu sunt țesute. Vreau să zic tricouri. Deci o sticlă de... Ce este? Rozele? Ceva din trandafir. Da, cam astea sunt produsele finale. Mi-a zis doamna că sunt un pic cam piperate la preț pentru că materialele sunt importate și cam atât. Ia să vedem. Ce mai vând aici? Din alea de fete, rochii din astea. Thank you so much. Appreciate it. See you next time. I'll give you a call tomorrow. Okay, see you. Bye bye. Deși acest video se încheie aici, nu uitați să vă abonați la acest canal pentru că urmează cel puțin încă 2 vloguri la fel de interesante.